Dă-mi cu Hei, fete. lume! Nu! Aici este un... Deci sper că acest video Uitați unde a pus patul. Taci! Uitați unde a pus patul. Am dat mai cu fail, adică am murit. Și aici e un... Și-a rămas cu un pat. Mie nu mi-a dat. Bă, patul ăla era mai de mult. A, uite o oaie. Cred că e oaie. Așa se numește chestia asta, cu lână. Hai bă că noi trebuie să ne facem... Tu ia Bă, lemn. tu du-te după lemn. Nu, tu du-te după lemn. Eu mă duc după oițe. Ok. După coițe. Ok, gata. Tu ești ăla care râde. Eu sunt ăla, seriosul. Înțeles? Înțeles, mă? Da. Creeper. Nu. A bubuit creeperul, bă. Ce-am făcut o bucată de lemn de la el. Au. Fugi acasă, du-te acasă. Du-te acasă. Bă, epic. Să mori tu când ai 3 luni. Ce? Bă, fă 2 luni, atât că am eu una. Trolololo. Deci aici va fi căsuța noastră de copii mici. Foarte mici. Da. Și what the fuck? Foc. Nu. Nu vreau patul lui Emanuel aici. Gata. Bă, mi-ai făcut pat. Da. Trebuie să mergem după col. Cărbune. Da. Eu voi explora minat, tu vei lua copaci, ai înțeles? Eu sunt minerul, tu ești copacherul. Adică ești pădurarul. What the fuck, man? Ce faci, bă, aici? Unde e casa? Aici e casa. Bă, să se facă noapte ca să putem dormi. Să ne setăm. E, da. E caca. Nu mă, așteaptă. Suna băgii. Bă, azi când... Tu știi, mi-am luat... Vai, cât bulgără mi-am luat în față, bă, azi. Eu azi am rupt o grămadă de fete cu bulgării. Nebunilor, știu la ce v-ați gândit. Avem paturi de alea supraetajate. Dar chiar, Emanuel, hai să ne facem paturi supraetajate. De ce? Să nu dorm cu tine, că se pot întâmpla lucruri. Și nu vreau să fiu... Să mor de mic. Se pot întâmpla lucruri, Emanuel. Și dacă moare cineva, mai bine mor tu. De ce? Pentru că eu sunt important. Bă, vezi că fac eu o căsuță mică aici, ca lumea. Nu, paturile le vom pune în această mină. Înțelegi? Da, înțelegi. E bine. Așa. Mă, am 40 de lemn, adică 37, 35, 32, 37. E, mă, ți-am făcut o speech. Deci, da. Deci e patul meu, adică zona mea. Și acolo să fie zona ta, Emanuel. Doar a ta. Doar a mea? Da. A mea. A ta. Și făm rost de dăl. De fapt, nu, stai. Că eu sunt minerul. Bă, deci dacă aș da în cap. Ce? Nimic. Trebuie să ne facem o casă ca lumea. Dar nu ne o facem în copac. My God. De ce nu? Bă, uite, am găsit eu o mină. Uite, vină cu a. Nu, bă, că Dar e scurtă. casa noastră va fi în această mină. Adică
paturile vor fi în această mină. Aia nu-i casă. E Ce mină! faci, băi? Taci! Intrarea în mină. Așa. Se vede că ai fost un normal pește bun. Așa. Da, bă, ne trebuie torțe. Soarta. Îmi duc și fac rost de coală. Stai. Fiți atenți. Aici. Cuc. Ce faci, mă? Ca să nu vină mobii la noapte peste noi. Există ușă, Emanuel. Există ușă. Violet. Păi pune o ușă, Emanuel. Ai înțeles? Da, Pune am înțeles. ușă. Că de-aia s-a inventat. Nu pentru fanteziile tale cu uși. Bă, ce faci, bă? Gata. Stai, bă, că facem din dirt, omule. Lemnul Ce păstrează- pat supraetajat a făcut și ăsta. Vrei să fac așa, în stilul meu? Nu. Hai, Emanuel. Bă, dar nu o să poți dormi. Bă, nu. A, stai, puțin. Eu dorm sus. Pare rău, Emma. Tu vei dormi jos. Uite coul. Bă, vină cu am văzut coul. Ok. Uite, e pe munte. Dacă o fi mai mult. Stai că trebuie să fie niște resurse pe muntele ăsta. Da, până îl golim noi pe tot. Nu, că mai sunt niște munți pe aici. Oare cât de... Ne. Mă, bă, vină cu sus puțin. Taci din gure. I'm the king of the world. Ba nu. Ba, dacă mă sui pe munte și zic I'm the king of the world. You're not king of the I'm world. the king of the world. Yeah, you're a king of the world, not world. King of the world. Doamne ajută. Bă, să nu mor? Să mor sau să nu mor? King of N-am shit. murit. Trololololololo. Hai, bă, nu se mai face odată noapte. Bă, Trololololololo. Emma, se aud zgomote. Bă, du-te, dracu. ai luat coulul? N-am. De unde să-l iau? Oh, dacă nici pe ăla nu l-ai văzut, bă. De unde, bă, că eu am stat numai în căsuță. Bă, ce faci? E când vreau să fac și un târnăcoptul. Trololololololo. Ești un sinihistru. Sinihistru. Adu chiar să te acolo. Da-te, mă, bă, eu mi-am făcut. Bă, ăla-i coulul meu, E lasă. al meu, e Ia doar bine. al meu. E doar a meu. Fac pipi pe el. Și nu se mai aprinde. Na, că eu ți l-am luat. Ba nu. Ah. Stai, bă, că mai trebuie să fie un bucat de col pe aici. I-am mai văzut undeva. Unde? E treaba mea. Aba nu. Aba da. De departe. Și nu mă duc. Unde? Mă duc eu. E o platformă în aer. Uite Da? acolo. Uite acolo. Da, păi, da, vreau să te arăt. Eba. Am găsit casa noastră. Emma! Da, Uite aici e casa noastră. ba nu. Ba da. De ce? Bă, eu poate mor. Facem aici căsuța. Bă, vreau și eu. Bine că ai spus la timp. Te mâncam. Nu, aproape nu mai am deloc și tu mănânci ca un nehalit. Da, crezi că eu mai aveam? LOL. Da. Pentru că tu mereu ești...
Cole. Drag Cole. Bă, dar tu ai X-Ray. Nu. Am intrat într-o mină că vreau să explorez și ghiși de ce am dat. Că dacă aveam X-Ray se vedea filmuleț. De cât facem filmulețul? E cam de 20 de minute. Ok, îl fac de 1000 de minute. Stai, frate, am pe Bright. Moody. Poker face. Uite ce lumină e pe Bright. Shit. Piece of shit. Vezi ce lumină e pe Bright? Bă, nu băga torț aici. Te-ai speriat când ai văzut așa lumină? Ce faci, mai? Avem cârnați, avem de tăti, avem cârnați, avem fasoli, avem boluși, avem cartofi, avem de tăti. Avem cârnați, avem de tăti. Stai așa că pun pauză la videoclip. Stai, 3, 2, 1, pauză. A, bă, nu, ups. 3, 2, 1. Intrați și cumpărați, Ascultați! Poftiți, intrați și cumpărați, Avem de tăti. Avem paștet și păstrăși, soc și campot, avem catlete, osmași, picenii, păpușoi, avem și moare și plinele, și scrop E și că poate nu covrigei, s-audă avem nimic. pomitlă, găluși E. și pâini cu unt, avem harbuși și cartofi, cu urechi și chiteri, avem și poamă și pejă, boldane și prăsade, avem chiftele și spirit, chisel și jele, avem chiftele și spirit. colivă, și plachii, tocmași, avem Avem și murături, colivă. amate, sâr, coțunaș, pilimeni, oloi, chefir, Dansează, mă, bă, mărași, dansează. pătrunjel, apelsinii, Stai, mandarini, mă. vărzări și cârnați, macaroane și șubă, și babă și sirop, și grecică și malină, și sous și fasole, și vivă și tarancă, și icri negri must, seliotcă și ouă, castete și breanici, zefir și slănină, avem șoric și pitoci, agudi, Na, sui, mai bastonaj ai. și chercules și iziu, Mai ai. preopetit în capusnean, muștei, farș cu coșări, pizze, bulion, tușoncă și piure, avem omlet și Mai ai, mă? Avem omletă. și șașlăc, avem și plov și scușoncă, griliaș și bostănești, avem Stai bostani, că se mai aude. atleti și vafle, zavargă, sosischi, goroc și kvass și dulceață, pirog și usturoi și așa mai departe, intrați și cumpărați. Avem titătii, titătii, avem titătii, Avem de tăti. titătii, avem titătii. Bine, hai să începem. Hai, gata, lasă porcăriile. Gata, s-a terminat melodia. Sper că v-a plăcut sau dacă nu s-a auzit nimic, Eba, de ce mai lăsat ca un sinehistru aici? Nu știu. Capra. Așa. Capra face meme, Emanuel face bebe. Hai, bă, că e noapte, hai să dormim. Eu iau sand. Ce iei? Sand, nisip. Pentru? I go to the sand. Bla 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 bla. Păi nu știu. Pentru Hai, bă, să ne culcăm. orgasme. Oh my god. It's orgasme. Bă, poate ne-am pierdut casa. Emma, din nou. Gata, haide. Avem cărnăți, avem de tăti. A, da, o să vă dau link-ul de la melodie. Și dacă nu s-a auzit nimica, o găsesc eu o cale să o pun. O downloadez eu. Hai, bă, că în episodul ăsta de când mai mult ne-am prostit. Haide. Tot te-ai prostit. I-am dansat. Hai, mă, te bagi odată în pat. Man. Bă, m-am băgat. Așa. Gata. Dar cum faci, mă, ăla? Am tasătoră pe română. A bubui. Mi-a bubuit casa. Ce ai făcut?
Ne-a bubuit creeper-ul casa. Bă, prostule. Și nu încă. Dai mai mișto așa. Unde ne-a bubuit-o, bă? Vezi Sus, că... pe casă. Vezi că ne sparge ușa. Cine? Zombiul. Zombie ziua. Da, mă, din mină. Dacă dau jocul pic. Gata, ai mort. Ușa noastră era să spargă. Din cauza ta. A ta, A ta și doar a ta. a doua și doar a ta. Avem de tăti. Încârnați, avem cataboși de pe... Avem de tăti. Îndorment. Bă, se teleportează. N-ai, tu ești prost, bă. Ți-a mai zis cineva asta? Nu. E, am zis-o. Hai bă să începem o căsuță. Zi-mi că ai o torță. Nu mai am torțe. Hai că mă duc să găsesc un loc de casă. Tu ia paturile. Mai e așa mare pădurea asta. Bă, crezi că nu văd? Ba da, de ce crezi că am scris? Păi puteai să zici. Mă doare Ciuperci roșii. floricele galbene. Am dat și eu de floricele galbene. Ce? Am dat și eu de floricele galbene. Floricele roșii. Albastre. Mov. Technic pack. Roz. Gri. Floricele de M. Ai frate, pădurea asta. Da, pădurea Zici asta. că ești în Minecraft. în Minecraft. În jocul pădure. În jocul pădure. Există. Forest Hunt. Hunt of Forest. Ceva de genul. Joc cu pădure. Lol. Da. Se pare că... Floricele pe câmpii. Herobrine. Hai să ne adus în copii. Ui, ce e pe câmpii. Am dat de junglă. Porci. Moș cu sporți aici. Ai, bă, mi s-a spart pic. Te-i porc, așa. Lol. Te-i porc. Hai, bă, să avem mâncare. Hai, bă, că ăsta fuge. Ai, bă, porcușorule. Dai, bă, așa. Gata, dai porc. Ok. Emma, m-am pierdut. Dă-ți tu pe la mine. Dar ai luat paturile. Nu. Bă! Zi că ai luat paturile. Nu le-am luat. Emma, Ah, mă voi suicide. de ce? Ca să mă pot duce acasă. Ok. Fă ce vrei. Ok, Dacă da. n-ai iteme, nu? Ba da, mai tăi. Ce iteme ai? Este diamond. Bă! Am un De unde ai diamond. tu diamond? Creativul. N-am mă Ce- diamond. Vino ce- și ia-le. ce Vino se și ia poate? mai temă. Vino și ia mai temă, dacă nu te sparg. Păi nu știu pe unde ești. Da, stăpă. Aleluia, aleluia. Lol, cum am murit. Ema, Dumnezeu să-l odihnească. Ema, e o problemă. Ce? Nu m-a spawnat acasă. Ba da, mă. Ba nu, Dar pe unde? într-o pădure. Care? Nu știu.
E o pădure cu brazi. Pădure cu brazi, da. Ai, frate. Bă, serios acum, nu mai găsesc casa. Trebuie să găsești casă. Ba, nu. Nu o mai Altfel, găsesc. dar zi-mi că ai măcar un pat. Nu am niciun pat. Caca. E, sigur. Oricele pe uite, câmpie, vezi, vezi, ne mă, adunăm copii. instinctul meu de survivor ne-a salvat. Da? Da, am ajuns acasă. Sper că nu ești în lavă sau de-astea. Nu. Stai că acum sparg ușa și asta. Așa, bun băiat, sparge ușa. Mario. Emma, te iubește cineva. Cine? Maica ta. Bravo. Hai de acoperi. Doar maica ta te iubește. Și vezi acum Emanuel. Dar, eu m-am avut iubită. Și vezi. Vorcele pe câmpie, azi ne adunăm copii. Dar, Emanuel, dacă nu sunt copii, te adun singur. Fac. Uite o puță mare, uite o pizza mică, o puță mică. Lol. Emma, ești un mic copil. Hai. Bă, unde ne facem casă? În copac. Da? Da. Bungee jumping! V-a plăcut bungee jumping-ul meu? Da, știu că v-a plăcut. Totul vă place la mine. Sunt așa de extraordinar. Și acum, să primesc comentarii de genul crezi perfect. Ai, frate. O să le răspund. Da. Problem? Emma, ne facem casă într-un copac de ăsta roșu. A? Ne facem casă într-un copac de ăsta mare roșu. De ce? Așa. Așa vreau eu. Problem? Da, multe. O să ne ia mult. Ba nu. Fac pariu că da. Faci pariu că nu? Ce Dar, vrei? frate, Emma, câți bani cred că în episodul ăsta nou o să ajungem să facem o casă. S-a mor tu. Exact. Da, ai murit de vreo 70 de ori înainte să filmăm. Aleluia. Emma, eu cred că ai murit tu de vreo 70 de ori înainte să filmăm acest videoclip. Și a intrat Ciotix. Ciao. Copilul mic. Copilul... Hai că trebuie să facem puțină platformă pe aici. Au, m-am lovit. Tac. S-a lovit on. Bobo Spider. Bobo Spider. Emma, ce faci cadou de ziua mea? A fost ziua ta. Știu, dar ce faci cadou? Că ți trebuie să vii cu un cadou la mine. Păi, a fost. Păi și ce? Tot trebuie să vii cu un cadou. Bă, prostule, de ce n-ai venit la ziua mea? Păi, n-a știut. Dar ți-am zis, eu. Emma, ți-am zis. Acum,
episodul se va transforma într-o dramă. Ema, și vezi că facem așa un episod ăla de 10 ore. Da. Poker face. Bă, și să se uite, să dea o comentul unul. M-am uitat la tot filmulețul. A, da, am piulit de la școală. Da. Nu mă, știi să facă ăla. Știi să Ah, facă da. Și că m-am uitat la tot filmulețul. N-am mai mers la școală. Yay! Și după aia, mama, ăla. Dislike, dislike, dislike. Dislike, dislike, dislike. Ok. Dacă veți da dislike, veți avea cancer și veți muri. Și că veți avea cancer și veți muri. Bă, Dacă... Emanuel, știi ce pățești dacă dai dislike? ce? O să ai cancer toată viața ta. Că... Înțelegi? O să ai cancer. LOL, bloc Manu. invizibil. Și nebun la cap, bloc invizibil. Să zgâdea Minecraft-ul. Caca. Oh da, am ieșit. Oh da, oh da, oh da. Oh da, oh da, oh da. De ce? Nu știu, mi s-a zgândit Bă, ia Minecraft. vezi, mă, mai filmezi? Da, Așa. stai că mi s-a zgâriat Minecraft-ul. Pun o pauză. Stați, 3, 2, 1. 3, 2, 1, gata! Stați, stați că o să fie o pauză mică. Pac! Gata. Scuzați! Îmi pare rău. De ce, mă, cât filmăm? Păi... Nu știu. Ema, Ah, dacă zic ceva, nu faci niciun rage și nici nu înjuri. nu. N-am filmat nimica. Bă, Ema, îți vine să plângi. nu, dar... De ce? Ce? N-ai filmat nimic? Ba da, m-am filmat. Și încă multe am filmat. Adică n-ai filmat nimic. Ba da. Am filmat multe chestii. Ce? Cum faci tu caca? Te-am văzut când erai bebeluș. Te spionam. Că ne adună copii, la nimic. Ok, Emanuel, taci. Ema, noi de cât facem video? Nu? Păi să termin casa și încheiem. Zombiule, vrei să ne supărăm, nu? Îți dau cu ușa în cap dacă... Ana, my life! Oh my god, Bă, dar my noi life. filmăm acum? Da. Ah, Oh my god, my life! Oh my life! My life was delete. Was delete. Bă, știi că eu m-am apucat de o casă, nu? bă! Ce? Păi eu m-am apucat de alta. Lol. Ei, facem noi conducte subterane. Ce câte, mă? Noi n-avem bani de o pâine și vrem să facem conducte. Ema, Mm. de ce nu avem bani? De ce suntem săraci? Nu știu. Tu vrei să mă faci să plâng? Nu? Vreau să te fac să jelești. Nu.
Nu, Emanuel nu mă iubește. Dacă Emanuel nu mă iubește, ce rost mai are viața mea? Lol. Ok, vă faci niște conducte, îți garantez. Nu, serios, chiar vreau să fac niște conducte. Bă. Când și unde le mai facem noi? Alea. Când? Păi, acum. Bă, mai ai și tu niște lemn. Ok. Și vezi că face conducte din lemn. Bă, de ce? Că așa. Shit, m-am blocat în pat. M-am blocat în pat. Ema, într-o zi, toți copiii vor muri. Într-o zi. Toți copiii vor muri. Toți copiii vor muri. Bă, dă-ți tu pe la mine că am făcut casă. Bă, și-am făcut casa. Bă, vino, bă. Serios, am făcut o casă. Și voi face o conductă spre tine, Emanuel. Bă, de ce e rău? Dar nu sunt rău. Fac o conductă spre tine. Că într-o zi toți copiii vor muri. Păi e adevărat, se vor face oameni mari. Și vor face... Nu am vrut niciodată să fiu o mare. Vreau să Vino fiu mă copil. aici. Nu, bă. De ce? Păi cum să ajung? Că... Păi da stăpâ. Nu știi Păi stăpâ? nu pot. De ce? Că mă pândește un urât, mă pândește un urât, mă pândește un urât, mă pândește un urât. Ah! Ema, ai lemn? Da. Bă, putule! Ce? Am pierdut o căsuță. Ema, Mm. casa asta va trebui să o mutăm. De ce? Nu știu. Hai bă frate, că prea mișto. E mișto casă. Ok, Ema, dar îmi faci o conductă. Nu facem niciuna. Ema, eu am pierdut paturile din cauza ta. Am eu unul. Da, dar pe al meu, Nu știu. Ce faci? Ema, nu o să mai găsim niciodată oi. A, da. Într-o zi toți copiii vor muri. Da, bă. Bă, din cauza ta o să mor. Ba nu. Bă, băbui crepul aici. Ema, foc! Să-ți dea pe foc. Ține resursele, bă. Ce resurse? Ok, patul tău va fi al meu. Ce, bă, frate, stai, hai să... Deci, cam atâta cred că a fost și din episodul ăsta. Ba nu, mai filmăm. Ba, nu mai filmăm. Ba da, Ba, nu, că eu trebuie să mă duc să mănânc. nu mă interesează. Nu mai mănânci. Îmi pare rău. Ba, da. Bine, cam atât a fost și pentru episodul ăsta. O să revenim cu altul. Bine, nu o să fie așa lungi, da? O să fie cam de un sfert de oră, 20 de minute. Deci, Ok. bye-bye! Eu tot nu închid. Îmi pare, dar eu tot nu închid. Ba, trebuie să închid. Facem 40 de minute. Ba, nu. Ba da. Ba, da. Ai zis ba da. Deci, am câștigat. Bă, da. Am câștigat, îmi pare rău. Ai zis ba da. Ba, nu. Ai zis ba da. Ba, nu. Ba da, ai zis. Ba, nu. Îmi pare rău, dar ai zis. Ba, nu, bă. Ba da, Frate, bă. că trebuie să mă duc să mănânc. Și ce? Filmez eu. Într-o zi toți copiii vor muri, ne-ai auzit expresia. Ei, eu am zis-o. Acum hai pe bune. Bye, bye. Bă, eu tot nu închid, că vreau să fac 40 și vreau să-mi găsesc căsuța. Bă, frate, avem 35 de minute. De ce mai vrei? Nu avem 35, avem de Ba da, că am eu 34. timerul pornit, bă. Avem de 34, Emanuel. Bă, nu-ți bagi joc de mine?
Într-o zi toți copiii vor muri. Ole. Deci, faza cu încheiatul a fost un fail. Nu o băgați în seamă. Da. Emanuel vrea să închidem. Asta știe. Oricum știe că nu se întâmplă, oricum știe că nu închid, dar el vrea să se contrazică mereu cu mine. Tu vrei să tragi din gură. Ema, vezi că o să mă sufoc aici? Sper că n-ai ieșit de pe server. Că altfel pierdem toate resursele. Bă, dar tu pe unde ești? Mă sufoc! Ia uite-l pe ăsta. Taci că mă sufoc! Tu nu înțelegi ce e aia, sufocare? Când un om moare. Mersi. Eu mă duc și îmi caut casa. Înțeles? Timpul inimii. Mă sufoc în jur. De ce? Să nu mai ajungem în acest paradis? Un oțelot! Un oțelot! Ema, fără rost de o undiță. Cu ce? O undiță. De Că ce? am găsit un oțelot. Și ce să-ți fac? Ema, pădurea asta e cam mare. Și există doar un Tarzan. Aleluia! Și acel Tarzan sunt eu. Du-te! Du-te, Ioane! Nu muri, Ioane! Am găsit pui. Lol. Da, hai frate să încheiem Nu, bă! episodul. Stai că am găsit Încheiem capre. episodul, am Da, zis. și am găsit capre. Încheiem episodul! Nu, am găsit capre. Bă, închis serverul, boule. Bă, nu fi, bă, că vreau să găsesc casa. Bă, Ca să iau bă, paturile. hai bă că închis serverul, du-te bă. Nu închide, bă. Bă, da. Da, vedeți că următorul episod va fi cu... Adică, da, îl vom aduce și pe celălalt coechiper al nostru. Da. Și care i-am dat eu ban. Da, deci am dat ban. Hai, deci, baftă! Nu, bă, stai mă, că aproape am găsit casa. Să ajung în ea. Bă, când ai găsit casa? Da, îmi dau după la tine ca să... Ok? Îmi găsesc casa, îmi dau după la tine. Îi dau un ban lui Ryzen 509 și dau 3 chicuri ca să ia ban permanent. Bă, te-ai găsit căsuța. Stai, că mai are Bă, puțin. deci închide filmarea acum. Stai, nu. Deci ai 3 secunde. 3, 2, 1. Cam atât a fost pentru azi. O să fie închidere forțată asta, Hai, bă, deci. pa, stai, ceaules, băules, muchaches, vă pupă Jenel, stai să scriu vă pupă Jenel. Ai, bă! Bă! Vă pup așa